poate alți care mai sunteți aici la premiere, ați jucat un fotbal de calitate. Vreau să vă felicit antrenorii, vreau să felicit părinții, vă susțin și au încredere în voi și vă sprijină să faceți sport, indiferent că îl faceți de performanță sau de masă, important să faceți sport, să munciți, să vă ascultați antrenorii, să fiți perseverenți și sunt convins că Păi dar nu știu cu telefonul tău. dacă veți avea și șansă, că va conta și șansa în viață, veți ajunge sportiv de performanță. Mulțumesc antrenorilor, mulțumesc părinților, sper să veniți și la viitoarele turnee care le vom face. Noi încercăm să ducem adversari pe viitor de calitate și mai bună, ca să aveți jocuri bune, să creșteți după turneile astea. Mă bucur foarte mult că nu sunt accidentări grave și sper că n-au fost probleme mari medicale. Cum v-am spus și înainte, la 2-3 copii de la Timișoara, și arbitrii, și noi greșim, toată lumea, și voi greșiți. La final important e să ne dăm mâna și să ne bucurăm de fotbal. Vă mulțumesc! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Da, exact, eu oricum nu văd nimic. Da. 3, nu? 3 am fost profesor. Nu, 2. Scuze, scuze. Locul 3, viitorul Arad. 2013. Unde să fac? Că nu știu. Unde? Aici? Dar nu învăț eu o leacă de bataie până la mers, să fac cu tine, nu fac adversari. Mamă, ce pot fi. Ce pot să Hai să aplaudăm pe viitorul 2013. Locul 2, Progresul Timișoara. Medalie. Felicitări! Capul sus! Bravo! E munca voastră, nu? N-a făcut-o nimeni. Profesor, îndreptați-vă rog capul lui Ionuț, că dacă nu îl îndrept eu. Care e? Că îndrept eu. Să știți și să pierdeți. Ionuț, fruntea sus. Sunteți foarte buni. Hai, serios. Astea sunt marile lor probleme. Astea sunt cea mai mare problemă lor în viață. Să mergi și să pierd. Stați aici până să termine ciclul. Stai! Alt zâmbet, Edi. Ai alt zâmbet. Aveți medalii la gât, bucurați-vă! E munca voastră! Bravo copii, hai să Bravo, aplaudăm! bravo, bravo, bravo! Locul întâi, viitorul Arad. Da, foarte.
Bă, să te iau mai bine cu alea alte medalii. Dată viitoare. Next time. Uitați-vă că și la fel. Ai venit până și uite, banda aia e la fel. Faceți smart. Faceți greutate. Da. Măcar familie, să știi. Hai să aplaudăm, bravo! Bravo! Trei premii speciale. Cel mai bun portar, Oprea David. Cel mai bun jucător, Ilisie Vlad. Am fost coleg cu tatălui și a avut un tată foarte talentat, așa că sper ca el să ajungă mai mare fotbalist decât tata. Da, deci da, am înțeles, bun! Felicitate. Și cel mai bun marcator, Sulvan Matei. Vă mulțumesc tuturor, vă doresc un bun rezultat. Fair play-ul